mari fani căsuțe din turtă dulce, așa că ce lucru mai bun de făcut într-o după-amiază ploioasă decât să construim o căsuță din turtă dulce. Acestea sunt ingredientele pe care le găsiți în pachet: bucățelele de turtă dulce, zahărul pudră, niște jeleuri cu care am decorat casa și câteva figurine din zahăr. Zahărul pudră l-am amestecat cu un albuș de ou și a ieșit ce vedeți aici. Bineînțeles că nu puteam să nu sacrificăm o sticlă de Prosecco pentru realizarea acestui obiectiv măreț. Să procedem deci la realizarea căsuței. Acestea sunt piesele de turtă dulce așa cum le-am găsit în pachet. Hello! Conform instrucțiunilor, am tăiat această bucățică de turtă dulce în bucățele mai mici pentru a realiza gărdulețul. O să vedeți mai târziu despre ce e vorba. Am folosit pasta de zahăr ca un lipici și ce lipici a fost față de restul căsuțelor pe care le-am mai făcut în alți ani. Acest lipici a fost chiar foarte bun, după cum o să vedeți, o să țină căsuța foarte, foarte bine. Ups! Am simțit nevoia să punem și un țol festiv pe masă. Acel ornament roșu este luat tot de la Lidl. Și încet, încet căsuța noastră începe să prindă formă. Am folosit din belșug zăpada, pentru că, de ce nu, arată foarte bine. Plus că ne pregătim sufletește pentru vizita pe care o să o facem la Viena, unde cred că o să fie zăpadă, și pentru toate târgurile de Crăciun pe care o să le vedem acolo. Putem spune că am luat această căsuță ca să intrăm în atmosfera următoarei noastre vacanțe. Probabil noi vom fi plecați la Viena în timp ce voi o să urmăriți the making of această căsuță de turtă dulce. Chiar arată ca o casă. Avem și hornul. Cineva este foarte tipicar. Oops, again. Într-un final, să știți că nu am mâncat căsuța, pentru că am lăsat-o undeva afară pe masă și s-a întărit. După câteva zile se întărește. Și oricum, noi fiind la dietă, oricum n-aveam de gând să o mâncăm. Dar să știți că ea e comestibilă. Probabil o să o păstrăm așa și o să o punem ca centerpiece al masei noastre de Crăciun, o să o punem poate sub brad. Anyway, o să o păstrăm ca amintire cel puțin o perioadă. Jeleurile le-am folosit pentru a decora căsuța și n-am respectat chiar planul de pe cutie. Am dat drumul imaginației și ne-am făcut propriul nostru model. Motiv pentru care, bineînțeles că nu ne-au ajuns jeleurile. Găsiți și aceste figurine din zahăr tot în cutie.
dacă îți vine să o mănânci când te uiți la ea. Nu știu dacă voi ați prins perioada de după comunism, când au apărut acele nechermanuri care aveau la final și o secțiune cu dulciuri și în nechermanurile de Crăciun erau aceste fabuloase căsuțe de turtă dulce la care mă uitam și salivam copil fiind. Iar sincer, această căsuță arată exact ca nechermanul ăla și a reprezentat visul meu împlinit de a avea o căsuță din turtă dulce exact ca cele pe care le vedeam în nechermanurile din copilărie. Și acesta este produsul finit. Ce părere aveți? Mie îmi place foarte mult cum a ieșit. Dacă vă interesează, găsiți căsuța asta la Lidl. Costă în jur de 35 de lei, sper să nu mă înșel, cam așa, 35 de lei. E un mod foarte plăcut de a petrece timpul alături de cei dragi, mai ales dacă aveți copii, se va dovedi a fi o experiență foarte fun. Lăsați-mi în comentarii ce părere aveți de căsuța noastră. Pa!